De la mine uraganul special și din partea lui fratele meu Costel Pișu, pentru fratele nostru, pentru Jean Brăileanu, omul care reprezintă noua generație în România. Boierul ăsta nu cumpără, nici nu vinde. La mintea lui pe toți vă face din cuvinte. Și-și poartă eticheta, nu dă nas, nu dă valoare. Că are puterea prea mare, puterea prea mare, mare. Boierul ăsta nu cumpără, nici nu vinde. La mintea lui vă face pe toți din cuvinte. Și își poartă eticheta, nu dă nas, nu dă valoare. Că are puterea prea mare, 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 mare. Sunt numărul 1, 2 și 3 și 4. Eu sunt forța, eu sunt capul. Cu mine nu ține teatru. Vă fac unul după altul. Sunt numărul 1, 2 și 3 și 4. Eu sunt forța, eu sunt capul. Cu mine vă știți că nu ține teatru. Vă fac unul după altul. Nu mă mai periați că nu vă fac excepții. Am să vă fac favorul doar prin intervenții. Cât trăiesc eu nu o să dați deloc înainte. Că voi pe harta mea sunteți doar niște puncte. Nu mă mai periați că nu vă fac excepții. Am să vă fac favoruri doar prin intervenții.